grădinile, cerui ca oglinda, prin libezi albinele și-am pornit colinda. Cântă ciocârliile, timp de veselie, fluturii cu mine, joacă pe câmpie. Joacă fete și băieți, ora în bătătură. Ai de ce n-am 10 vieți, să te cânt natură. Ai de ce n-am 10 vieți, să te cânt natură. Hai, bagă pe aia, cu albastru e marea. Mai dai zice ceva. Fată cu ochii măslilin, mândă Dovrogeană, nu te duce la izvor, singură codană. Nu te duce la izvor, singură codană. Că de câte ori te văd, mândă din câmpie. Domnișoara Nicoleta, tu ești prima dintre fete care-mi place mie. Tu ești prima dintre fete care-mi place mie. Nicoleta Guța, vino fini, reasa mea, să-ți pun flori de nuntă. Vino roa de pe flori, să bem împreună. Vino roa de pe flori, să bem împreună. Bravo, bravo! Du-te la România au talent. A vocea României. De ce nu te duci la România au talent? Și acum țiganii au talent. Mă duc și eu. Bagă pe aia cu mare albastră. De ce nu te duci la România? Mai vin și luni, domnișoara Nicoleta, aici la seral, mai vin luni. Vino că-ți dau. Hai că nu mai cântă ăla. Hai mă, dă-te că nu te prinde bine. Aia cu mare albastră. Albastru e cerul și marea. Hai, bine, hai. Albastru e cerul și marea și ochii pe care îi iubesc. Sunt mândru că mi-a părut țara, alături de cei ce muncesc. Suntem marinace, pe mai hoinărim, ne place viața și simt să trăim. Iar voi acei ce mare a iubiți la noi la Constanța Veneția. Fetițe cu părul de aur și fete bronzate de vânt.